Bună ziua, sunt Mirela Pascal și am astăzi alături de mine doi invitați speciali, doamna Corina Martin, președintele de onoare Resto Constanța și secretarul general al Federației Patronatelor din Turism și domnul Mircea Dobre, fost ministru al turismului, fost deputat, fost politician. Da. Înainte de toate îți transmitem la mulți ani celor care poartă numele Sfântului Andrei și la mulți ani de Ziua României. Bună ziua, mulțumesc că ați acceptat invitația mea. Mulțumim și să le urăm și noi tuturor cetățenilor României la mulți ani de Sfântul Andrei și la mulți ani pentru ziua de mâine de 1 decembrie. Noi chiar sărbătorim mâine la seara Dobrogeană, ziua României, da. Și Sfântul Andrei. La mulți ani și din partea mea. Domnilor, ambii veniți din turism, un capitol mult dezbătut și răzbătut, mai ales la Constanța. Știm cum a fost sezonul estival, mai prost sau aproape la fel de prost ca anteriorul. Cum ați făcut așa un bilanț? Care e situația? Da, noi am făcut un bilanț la Resto și în general în întreaga noastră Federația Patronatelor din Industria Ospitalității. Sigur că pentru noi pe litoral întotdeauna rămâne această întrebare, da, cum a fost sezonul și cum ați tras linie? A fost mai bun sau mai prost acest sezon? Am avut un sezon care a debutat foarte bine la 1 mai, cu peste 400 de evenimente, cu aproape 80.000 de turiști, vizitatori. Evenimentele atrag întotdeauna și s-a văzut și de această dată. Din păcate, ceea ce noi am estimat cu multe luni înainte să se deschidă sezonul, începând din noiembrie, de fapt, în lupta noastră cu Ministerul Mediului, s-a adeverit. Plaja, în general, a devenit cea mai mare problemă a sezonului trecut, ne-a afectat foarte mult în continuare. Nu este o noutate, știm asta de mai mulți ani și turiștii noștri au reclamat permanent aspectele legate de plajă. Însă am avut licitații care s-au derulat cu o săptămână înainte și chiar și 2-3 săptămâni după deschiderea sezonului, ceea ce nu este deloc normal și cu toată lupta noastră a Resto și a Federației noastre, inclusiv până la Cancelaria primului ministru, în disputa cu Ministerul Mediului, în care am încercat să atragem și Ministerul Antreprenoriatului și Turismului la acel moment, acum este MEAT, Ministerul Economie, Antreprenoriat și Turism. Din păcate, repet, Ministerul Turismului a fost înlăturat din această discuție. Da. Zicem înlăturat, nu cred că s-a retras de bunăvoie ministrul de atunci. Forțat. Exact. Și problema a fost tranșată foarte sec, pot să spun, de Ministrul Mediului, care a spus: noi aici nu suntem, nu administrăm plajele pentru a face turism, ci pentru a face bani din administrarea plajelor. Aceasta a fost declarația ministrului. S-au scos la licitație aceste plaje, așa cum știm, pentru 2 ani de operare, în condiții care, evident, au fost dezavantajoase pentru operatorul economic, totuși nevoit să participe la licitație pentru a nu pierde plaja din dreptul investiției hoteliere, poate, pe care o avea și, bineînțeles, dezavantaja turistul român până la urmă. Asta a făcut, ca să ajung la răspunsul la întrebarea dumneavoastră, să avem un sezon dificil din acest punct de vedere. Ca număr de turiști, dacă este să facem un calcul, sigur că cu un an înainte, numărul turiștilor care au ales să plece în afara României, numărul acesta a fost foarte mare, pentru că atunci, în 2022, oamenii erau scăpați de grija de certificat de COVID, de certificat de vaccinare și și-au dorit să călătorească mult în extern. Ca atare a scăzut foarte mult în 2022 numărul turiștilor care au rămas în România. În vara aceasta s-a mai echilibrat puțin și a revenit, să zicem, balanța între outgoing și incoming, între sosiri în destinația noastră, plecări înspre extern, dar cu toate acestea, repet, a fost un sezon dificil și nu este, din nou, nu este vina operatorilor, fie că vorbim de hotelieri, fie că vorbim de operatori de plajă, de restaurante, de atracții, de noi agenții de turism, ci în continuare acuzăm, practic, lipsa de atenție a autorității centrale care administrează plaja în acest caz sau și turismul în general față de această industrie atât de neglijată de către România. De ce, domnul Dobre, neglijată? Dumneavoastră ați fost ministrul turismului, știți mersul lucrurilor. De ce atâta ignoranță din partea celor de la București? Nu este doar ignoranță, situația este mult mai complicată și observăm că de la an la an lucrurile se schimbă din rău mai rău. De fel, genul meu este să fiu o persoană optimistă,
Dar ceea ce am văzut în acest sezon, și anume prin doamna Martin, a fost puțin de treabă. Eu o să fiu mult mai răutăcios. Puteți să interveniți oricând. O să fiu mult mai răutăcios, că pe lângă problema plajelor, care va urma iarăși în 2023, pentru că sunt alte sectoare cărora le-a expirat contractul, cel puțin sectoarele de la intrare în stațiunea Mamaia, și să vedem acum pe câți ani vor să scoată, pentru că acele sectoare sunt intabulate deja. Deci nu mai poate să vină cu scuza respectivă că, domne, vezi, doamne, nu sunt intabulate. Până la urmă, intabularea este responsabilitatea statului român, pentru că plaja este a statului român. Dacă ei nu sunt în stare să intabuleze niște plaje, atunci înseamnă chiar o mare problemă, înseamnă că chiar nu poate să conducă un guvern. Dacă cineva îmi spune că nu poate să intabuleze o plajă, care instituția de intabulare e tot a statului român. Asta ar fi una. 2. Anul acesta am avut holeră, nu? Că așa, a ieșit unul care, la ora actuală, am înțeles că a fost promovat din director tehnic, a ajuns directorul general și președinte al Consiliului de Administrație, deci el într-un fel se controlează dânsul pe el, se numește Radu Timofte, care la începutul sezonului 2023 a zis că s-ar putea, repet, s-ar putea să avem holeră în 10 zile din cauza barajului spart de la Ucraina, ce s-a întâmplat acum, da. Ok, din Ucraina la momentul respectiv. Nu știam pe ce se bazează, că dacă am avut istoric, am căutat și eu, am citit, am căutat date, să vedem dacă a fost vreun istoric vreodată, dacă a venit holera pe apă. Eu n-am auzit de așa ceva și... Și culmea, holera era cumva doar în Mamaia, nu? Nu, holera era doar dacă era pe litoral, că la granița cu Bulgaria se oprește. Sau la Bulgaria, niciodată nu se întâmplă în Bulgaria. Ce se întâmplă la noi? Asta e una. 2 la mână, săptămâna aceasta am remarcat iarăși cu stupoare că deja se pregătește terenul pentru sezonul 2024, în sens negativ, bineînțeles. Și un ziar din presa locală a preluat o declarație a unui reprezentant al României la ONU sau ceva de genul ăsta, care se ocupă de predicția furtunilor. Deci, Doamne iartă-mă, și a zis, domne, gata, din 2024 sau ceva de genul acesta, să ne așteptăm la uragane în Marea Neagră. Eu mă așteptam să iasă să spună că s-ar putea să iasă vreun balaur cu 7 capete de la anul, din vara lui 2024, poate chiar un megalodon, nu știu ceva, niște rechini giganți și uriași. Ca măcar să închidem subiectul ăsta, să nu mai fim, să ne mai chinuim atâta toți ăștia care suntem operatori economici pe litoral, să vrem să facem lucruri bune și pozitive. Pentru că când vorbim de turist trebuie să vorbim pozitiv. Este un domeniu pozitiv, este o zona ospitalității, care asta înseamnă să faci cel care vine în vacanță să se simtă bine. Dar dacă tu, statul sau anumiți reprezentanți care sunt plătiți din banii statului sau din banii organismelor internaționale, că la organismele internaționale tot statul român plătește, care acei bani sunt din taxele și impozitele care le plătim noi, și dumneavoastră și toți cei care suntem aici prezenți, asta înseamnă că denotă o lipsă, o irresponsabilitate și o incompetență crasă. Deci, din declarațiile respectivului domn, reiese că trebuie să vină uraganele în 2024. Dom'le, pe bune, adică că am avut și noi acum 2 cicloane sau ce au fost, Doamne iartă-mă, ok, se întâmplă, dar se întâmplă peste tot. Asta ne arată că statul român este irresponsabil și, în primul rând, cei care sunt plătiți din banii statului român sau din partea organismelor internaționale, unde tot statul român plătește la organismele internaționale, deci, într-un fel, din taxele și impozitele noastre ajung niște bani, niște salariați care pur și simplu nu vin și nu demonstrează și nu poate să... Și toate aceste preziceri n-au nimic în spate. O chestiune foarte clară, așa cum a fost și declarația domnului Timofte, care, v-am spus, la ora actuală conduce, este managerul general al Institutul Național de Cercetare și Dezvoltare Marină din Constanța. Nu am auzit de acest Institut Național de Cercetare și Dezvoltare Marină în Constanța să facă niște lucruri, să apară, să facă ceva, respectiv e un Institut Național de Cercetare. Nu înțeleg cum a fost cercetarea dânsului în așa fel încât să spună că anul acesta s-ar putea să vină holera la Marea Neagră și doar în Constanța sau pe litoralul Mării Negre până la granița cu Bulgaria. Sunt multe chestiuni care mie îmi dau cu semnul de întrebare vis-a-vis de ceea ce se dorește să se întâmple pe litoralul Mării Negre într-un sens pozitiv, pentru că nu vedem de o chestiune să fie un sens pozitiv, dar probabil, cum am mai spus și în alte interviuri, după partea cu holera urmează partea cu uragane și după aceea, din cauza mișcărilor curenților de primare, o să vedem că de la o adâncime foarte mare o să iasă vreun balaur cu 7 capete sau vreun megalodon și atunci clar că nu o să mai vină nimeni, că o să fie mâncați de rechini și asta este. Închidem subiectul cu litoralul Mării Negre. Vorbeam și ultima oară când ați fost dumneavoastră la noi în interviu despre publicitatea pe care o face statul român sau nu o face litoralului. Exact. În schimb, litoralul grecesc sau bulgăresc este lăudat. De ce nu avem bani să ne promovăm litoralul sau practic asta se urmărește?
Noi am acuzat de foarte mulți ani, așa cum știți, noi industria, noi patronatele, federațiile, da? Lipsa de promovare a României ca destinație de vacanță internațională și de fiecare dată constatăm că ba este un buget infim, ba există un buget, dar și acela este foarte prost cheltuit. Anul trecut s-a reușit o performanță, între ghilimele. Bugetul era undeva la 3 milioane de euro și s-au reușit cheltuirea numai 1,1 milioane de euro. Adică aveam bani, dar ce să vezi, n-am știut să-i folosim. Sigur, asta este și mai grav chiar decât a nu avea bani deloc, însă v-am făcut și dumneavoastră și în multe emisiuni am făcut comparațiile cu bugetele pe care le cheltuiesc alte țări. Cum să ne comparăm cu 100 de milioane de euro Turcia, cum să ne comparăm, puneți doar 38 de milioane de euro pe an, orașul Viena. Cum să compari 1 milion de euro România cu orașul Viena, da? Grecia, 35-40 de milioane de euro. Turcia a anunțat un buget în următorii 4 ani care va ajunge la 280 de milioane de dolari. Sunt cifre colosale, dar la noi turismul imense. Este o domeniu practic care aduce cei mai mulți bani, nu la bugetul de stat, nu din turismul. Care aduce bani și ar putea să aducă mai mulți bani dacă mecanismele pe care le are la dispoziție autoritatea centrală, evident împreună cu ceea ce trebuie să facem local prin organizațiile de management de destinație acolo unde ele există. Da? Dacă aceste mecanisme ar fi într-adevăr conduse eficient și manageriate eficient, astfel încât să producă rezultate. De ce ai nevoie? Număr de turiști mai mare, încasări mai mari la buget, evident, taxe, impozite pe care operatorii le plătesc. Din păcate, nu ajungem la aceste creșteri, în timp ce România este de fapt o țară incredibil de dăruită de Dumnezeu, da? Cu tot ce multe țări și-ar dori din punct de vedere turistic, iar operatorii economici, și vorbeam chiar mai devreme puțin într-o mică pauză, chiar fac investiții serioase, chiar înțeleg că aș actualiza, upgrada serviciile în locațiile lor de cazare, de atracții, de restaurant, nu știu, de servirea mesei. Este într-adevăr ceea ce trebuie să-i diferențieze față de oferta altor competitori de pe piață și în timp ce ei fac aceste eforturi și investiții, România nu face elementarul exercițiu de a se prezenta și promova în lume. Haideți să vedem cum era, să dăm timpul înapoi, să vedem cum era litoralul și cum era turismul în mandatul domnului Dobre la Ministerul Turismului. Era în dezvoltare, asta este clar și într-adevăr litoralul Mării Negre se dezvoltă și nu numai litoralul, vă spun că țara în general pe turism se dezvoltă în continuu, este într-o dinamică, spun eu, pozitivă. Dar apropo ce spunea doamna Martin vis-a-vis de partea de promovare, orice minister și orice instituție care se ocupă de promovarea României, și nu vorbim doar în sens de promovare pe zona turistică, că aici vorbim de tot ce înseamnă promovare economică în general, pe toate domeniile de activitate, dacă nu se creează o legislație specială de promovare în extern, niciodată nu vom putea, poate să-i pună și 100 de milioane de euro. Și vă și zic de ce. Pentru că automat în momentul în care vrei să faci această promovare, trebuie să faci o achiziție publică. Degeaba te duci, nu poți să te duci la cel de afară unde vrei să te promovezi și să-i spui, vezi că eu vreau să mă promovez, aș vrea să semnez contract cu tine, dar de fapt nu poți să-l semnezi pentru că tu trebuie să vii la mine în țară să participi la achiziția asta publică. Și omul ăla o să se uite și să zică, Dumnezeu, vezi de drumul tău că nu mă interesează să stau eu, mă chinui, să fac hârtii, hurțogăraie. Toate statele care se promovează și își fac o promovare externă și au tot felul de birouri și toate cele, unele au chiar undeva, dacă vorbim de Norvegia, are în fiecare țară undeva la 20 de angajați, dar nu vorbim doar de turism pe Norvegia, vorbim de toate domeniile de activitate. Acolo se cheltuie bugete foarte mari de promovare și pe tot ce înseamnă partea economică, în așa fel încât să pui în valoare tot ce face țara respectivă, tot ce poate să producă, tot ce poate să scoată în extern. Aici este marea noastră problemă, că de fiecare dată ne chinuim și spunem de faptul că avem balanța comercială este în cădere liberă, că avem importuri de 70% și ceea ce mai producem 30%. Și turismul poate să fie o activitate de producție, dacă înțelegem sensul, adică să exportăm turism, adică să-i aducem pe cei de afară în România și atunci, într-adevăr, creșterea turismului în PIB va fi foarte mare. Într-adevăr, am avut un vis incomensurabil, să zic așa, care în momentul în care am preluat mandatul de ministru, contribuția turismului în PIB era undeva de aproximativ 1,5%. După anumite măsuri care s-au luat în 2017, ajunsese aproximativ la 3%. Visul era să ajungă la măcar la cel puțin 5%. Dar în fine, se poate, nu este imposibil, ar trebui să fie 10% dacă mă întrebați pe mine.
și n-ar fi imposibil deloc, dar doar că trebuie să înțeleagă cei care conduc că trebuie luate niște măsuri speciale și se pot face, că mai există legislație specială pe anumite domenii de activitate în România, nu ar fi singura, și ar trebui să se lucreze la o legislație specială pentru tot ce înseamnă partea de promovare externă și nu vorbim doar de turism, că trebuie să mergem pe toate domeniile de activitate, nu doar partea asta de turism. Inclusiv tot ce înseamnă turism ar trebui tratat separat din punct de vedere legislativ în România față de alte domenii de activitate. Și pentru că tu vorbeați de măsuri speciale, iată că a venit guvernul cu măsuri speciale pentru mediul economic, care au lovit așa practic puternic și așa era el cum era, acum a venit și cu aceste măsuri de austeritate, cum le vedeți și la ce vă așteptați? Nu, bine, haideți să ne uităm că trendul este global vis-a-vis de situația economică mondială, dar aici, sincer, sunt niște chestiuni care mie îmi dau cu virgulă dacă vorbim de partea că în sistemul bancar la ora actuală băncile stau pe foarte mulți bani, pe foarte multe lichidități, dar de fapt nu poate da drumul la credite, că dacă ar da drumul la credite, atunci iarăși se spune că ar crește inflația, vin băncile centrale și spun, dar totuși, haideți să începem să dați drumul la credite, dar stai că dobânzile sunt foarte mari. Este un haos. De fapt, eu cred că normalitatea a devenit haos nu numai în România, ci peste tot în lume sau în special în Europa. Văd că lucrurile sunt în special în Europa vis-a-vis de partea asta de haos și aici cred că deja discutăm de alte chestiuni, nu știu, aș putea să spun geopolitice, dar nu este subiectul nostru în ziua de astăzi. La ce vă așteptați, doamna Corina Martin, după aceste măsuri? Noi în Federație vor urma altele de la 1 ianuarie. Am avut mai multe runde de negociere cu reprezentanții guvernului, la masa verde, să spunem așa. Ne-am bătut pentru ca multe dintre măsurile propuse inițial să fie desfințate, să zicem așa. În acest fel am reușit, de exemplu, să nu fie eliminate etichetele de vacanță. În acest fel am reușit ca TVA-ul să nu crească la anumite produse, cu toate că sunt totuși modificări ale cotei de TVA care pe noi ne afectează, de fapt îl afectează și pe consumatorul de serviciu turistic din România, nu doar pe noi, pe operatori. Întreaga industrie însă este afectată de aceste măsuri, este adevărat, înțelegem, sigur, e un trend global, înțelege toată lumea, nu avem bani la buget, asta auzim de foarte mulți ani. Când auzim asta, noi știm că pentru turism avem cei mai puțini bani și deci pentru noi e ceva la ordinea zilei. Am avut acum recent, cu 2 zile în urmă, o ședință a Consiliului Consultativ la Minister. De altfel, Resto Constanța pot să anunț cu mândrie că a intrat oficial în Consiliul Consultativ al Turismului și subsemnata a fost votată în unanimitate de reprezentanții din industrie pentru a prelua Comisia OMD-uri la nivel național. Și am discutat din nou de bugetul pentru târgurile de turism la care să participe România anul viitor. Uite că ajungem înapoi la bani. Și evident, ministrul ne-a explicat același lucru. Nu sunt bani, să alegem din această listă sumară, vedem dacă ne mai rămân bani când o să fie votat bugetul, dacă mai ajungem și pentru asta, și pentru asta, și pentru asta. Dar întorcându-ne în industrie, desigur că nu ai cum să fii competitiv ca prețuri. Știm, suntem criticați pe litoral, în fiecare an avem veșnica dispută în mass media și în opinia publică de ce este mai ieftin la bulgari, dar de ce dau mai puțin pe o vacanță în Grecia și mai mult pe una la Mamaia și așa mai departe. Foarte mulți ani la rând, noi toți am explicat, nu ai cum să vii cu prețuri comparabile cu Bulgaria, de exemplu, da? Câtă vreme, acolo știm foarte bine, turismul din Bulgaria și de pe litoralul bulgăresc s-a dezvoltat pe bani germani, management german și, bineînțeles, promovare și turiști germani. Pe locurile rămase libere, aceste locuri s-au ofertat și promovat și către români, că vorba aceea suntem cei mai apropiați de granița cu Bulgaria și eram mai ușor de atras. Și apoi turismul bulgăresc a expandat, desigur, prin investiții, alte investiții și foarte multă promovare. Dar taxele, impozitele pe care le plătesc operatorii de acolo nu sunt deloc comparabile cu cele pe care le avem noi, operatorii de turism din România, de plătit. Regimul de acordare de vize de către Bulgaria pentru cetățeni străini, iarăși, mult mai relaxat, cu toate că se plătesc anumite sancțiuni, pentru că, uite, UE nu ne lasă, ce să vezi, să atragem noi turiști din nu știu care țară. Sunt foarte multe elemente care au făcut ca turismul în Bulgaria să fie o industrie prioritară. De multe ori, ministrul turismului din Bulgaria este vicepremier.
S-a întâmplat de foarte multe ori în multe guverne din Bulgaria și în multe alte țări, hai să luăm Turcia, hai să luăm Grecia, când vorbești de industria turismului, industria ospitalității, este o industrie sacră de care nu se atinge nimeni. Asta produce, trebuie să producă la bugetul țării noastre și pentru noi este prioritar. N-am auzit asta în România, despre asta este vorba. Dar poate nici nu am avut până acum, bine, cu excepția domnului de față, la conducerea Ministerului Turismului, acum mediului, oameni capabili să ia Da, de foarte puține ori am avut oameni care să vină în industrie. De prea puține ori. Nu știu dacă numărăm acele cazuri dacă de degetele unei mâini. A fost singurul ministru care a venit din, extrem de puțin. Deci, industrie. Ideea este în felul următor. În primul rând, putem să punem câți oameni dorim noi. Dacă nu lași pe respectivul om să stea, să aibă cel puțin un mandat. Uitați, eu vă dau exemplu în Portugalia. Noi când am început colaborarea statul român cu statul portughez, într-adevăr ei au Ministerul Economiei care au și turismul. Dar acolo aveau un secretar de stat care se ocupa de turism. Tu lucra de 14 ani. Nu lucra de 14 ani. Respectiva doamnă a venit și mi-a zis: Dumnezeu, vedeți, am înțeles că vreți să faceți strategia de dezvoltare a turismului, strategia națională. Zic, da. Ok, nu o faceți. La mine de fiecare strategie se fac pe 10 ani. Doamna respectivă știa și mi-a zis: nu face mai mult de 5 ani. Pentru că turismul este dinamic. Turismul nu este ca un alt domeniu de activitate în care poți să-i dai o chestiune predictibilă pe un termen foarte lung. La noi tot timpul se venea cu strategii, 2000 nu știu cât până 2000, 10 de ani, pur și simplu. La noi, în general, toate strategiile se fac pe 10 de ani. Nu mai merge, că toată economia, în general, economia mondială este într-o dinamică și se schimbă de la an la an, adică nu mai are legătură cu ceea ce a fost anul trecut. La fel și turismul. Aici este chestiunea, noi nu avem continuitate. La noi este, și mai avem și chestiunea asta de orgoliu. Vin eu după cineva și sta să mă gândesc să văd dacă acel cineva n-a făcut bine, ia uite așa a făcut. Exact, nu se pune așa problema și nu trebuie să o pună nimeni așa. Ok, și eu veneam, a fost înainte colega noastră din Constanța, Anca Nedea, care au fost niște lucruri, m-am așezat cu ea la masă și ea mi-a spus: uite, astea sunt de continuat, astea aici analizezi tu dacă este bine sau nu. Zic, ok, am început implementarea. Păi nu, dar acum urma. Ok, dar vedem, dacă este ok, dăm drumul mai departe. Zic, nu e niciun fel de problemă. Și sunt multe lucruri care le-am continuat după ce a plecat doamna Nedea de la minister, că condusese Autoritatea Națională de Turism. Dar n-am venit să spun toate astea nu-s bune de nimic. Nu există. Orice om care a fost pe o funcție, cred eu și mi se pare normal, și a fost pe o funcție publică de genul acesta, nu cred că a venit să facă rău. Deci, dar aici trebuie să analizezi puțin, să fii puțin deschis și să nu consideri că cu ce vii tu cu cel mai bun. Ok, poți să vii cu plus valoare pe alte chestiuni care respectiva persoană înainte nu le-a acoperit. Dar asta nu înseamnă să nu continui. Noi nu avem continuitate pe nimic, absolut pe nimic. Schimbă registrul, vreau să vorbim și despre politică. În timp ce domnul Dobrea a făcut un pas înapoi, ați făcut un pas înapoi sau mai mulți, nu? A făcut mai mulți, că nu mai sunt nimic, nu mai sunt membru al niciunui partid politic. Supărat tare pe politică? Nu e de supărare, nu, nici de cum. Este vorba de faptul, cred că cea mai bună variantă este să fiu în partea asta de societate civilă, să-i spunem așa, în zona antreprenoriatului. Având în vedere că am totuși, într-adevăr, o experiență în administrația publică centrală, dar înainte de toate, înainte să fiu în administrația publică centrală ca ales în Parlamentul României sau ca ministru, am provenit și am venit tot din privat și m-am întors înapoi în privat. Sunt anumite frustrări, normal, pentru că știu cum funcționează administrația publică centrală. Mai bine nu știam de cum funcționează, măcar că știam un lucru, dar din păcate știu cum funcționează și lucrurile ar putea fi îndreptate, dar aici este vorba de a-și dori și cei care conduc la ora actuală statul român, dar din păcate, din punctul meu de vedere, nu prea își doresc sau s-ar putea să vorbim de chiar o incompetență. Dumneavoastră ați plecat din PSD în 2018, da? V-ați înscris în Pro-România, iată că și acolo se pare ați avut dezamăgiri și ați decis să... Nu a fost dezamăgire, nu a fost de dezamăgire. Vă și spun că nu e niciun fel de secret. Este vorba de faptul că la ora actuală nu partidul în general, ci în general tot spectrul politic, dacă ne uităm puțin la el, din punctul meu de vedere a cam scăzut în calitate. Și având în vedere acest lucru, consider nu că sunt eu special sau Doamne ferește. Consider că este mai bine să fac un pas înapoi, niciodată să nu zici niciodată, dar cel puțin pentru anul 2024 nu mai mă interesează absolut nimic din punct de vedere politic. Nu se știe niciodată în 2028, sunt încă tânăr, nu sunt la o vârstă înaintată, să nu spun că microbul a rămas, microbul de om politic a rămas, până la urmă fac asta din timpul studenției din 1999,
Deci nu este niciun fel de secret, dar pur și simplu cred că la ora actuală mai bine este să mă uit spre zona de afaceri, pentru că 8 ani de zile cât am fost plecat în administrația publică centrală, nu s-a ocupat nimeni de afaceri și atunci când am revenit mi-a fost destul de greu. Destul de greu. În timp ce dumneavoastră ați făcut pași înapoi, doamna Corina Martin vrea să facă pași în față, nu în politică? Da. Nu? Nu Păi știu. cum? Vă întreabă. E o întrebare sau? Ați vrut să candidați, sau ați candidat, nu? Și alegerile trecute, vă doriți și acum. În PSD tot sunteți luată în calcul și prin măsurători și ca un potențial... Am văzut o simplă declarație la un moment dat și declarația atât. președintelui Felix Troie, nu? Într-o conferință. Asta mi-a spus presa, într-adevăr. Deci am aflat de la voi, m-ați și sunat atunci și am comentat la acel moment. Adică nu știți. Nu am discutat cu PSD despre aceste lucruri. Am spus-o și atunci, o spun în continuare. Au venit câteva propuneri din partea unor partide acum către mine. Ce partide? Partidul Republican, de exemplu, cu ce Marian Cucșa, Partidul Republican, dar este vorba de Alianța Aur și da. Blocul și nu am discutat, nu, deci nu iau în calcul în acest moment o candidatură la modul în care să pot să fac un anunț, da? Dacă aș face pasul pentru 2024, am mai spus-o în câteva emisiuni deja unde am fost întrebată, m-ar interesa Camera Deputaților, pentru că de-a lungul carierei mele la conducerea mai multor patronate, federații, asociații de turism și în continuare, știu că de acolo de unde se face legea, da, pornesc greșelile, erorile, indiferența față de activitatea noastră din turism, de domeniul nostru pe care îl reprezint, și acolo pot să aduc plus valoare cu adevărat. Deci mă interesează mai mult să ajung, repet, să fac lobby cu adevărat în Camera Deputaților, în Parlamentul României de altfel, pentru că această industrie să conteze mai mult. Rămân atașată, evident, acestui domeniu. Da, dar e clar că ca și independent nu reușiți să intrați în Parlament și aveți nevoie de un partid puternic. Da, așa este. Sunt deschisă, de câteva săptămâni sunt întrebată și răspund, sunt deschisă oricărei discuții. Dacă un partid mare, serios, solid vine către mine, altfel experiența pe care am avut-o acum 3 ani m-a ajutat să înțeleg cum se întâmplă lucrurile într-un partid. A fost, să zic, un episod pe care nu-l regret deloc, pentru că nu aveam cunoștință despre structura partidului, campanie electorală, cum particip într-o campanie electorală, dar sunt foarte bucuroasă că am avut un rezultat extrem de bun după 2 luni, de fapt, de campanie și am ieșit din partidul respectiv, așa cum foarte bine știți, după alegerile la Primăria Constanța, am scos un scor foarte bun față de media pe care a scos-o partidul la nivel național și evident că mi-am dat seama că locul meu nu era acolo, nu mă reprezenta acel partid, însă, repet, am învățat foarte mult. Deci nu spun nu unei cariere politice, pentru că în domeniul în care eu lucrez, tocmai pentru că nu avem rezultatele pe care țara asta le merită și pe care noi toți, cei din industrie, de fapt, le așteptăm de atât de mulți ani, cred că este nevoie și de aportul meu și de la altor colegi și, într-adevăr, am în vedere o eventuală candidatură în Camera Deputaților. Păi, bun, și dacă partidele nu vin către dumneavoastră nu mergeți să bateți la ușa lor? Sau? Evaluez în continuare, sunt vremuri foarte dificile și între timp, așa cum știți, și în poziția de consul onorific al Republicii Kazahstan am o misiune plină de activitate și de răspundere până la urmă, dar încă evaluez dacă voi face eu pasul pentru o discuție serioasă cu un partid mare, repet, mă gândesc doar la partidele mari și cred că am luat o decizie bună de a discuta cu partide mari dacă voi face pasul sau de a rămâne în zona în care și partide mari înseamnă și, bine, PSD, PNL și AUR, eventual că la nivel... Nu m-am gândit la AUR, pot să vă spun, nu m-am gândit la AUR. Ce șanse îi dați, doamne Corina Martin? Nu este vorba de a da șanse. În primul rând o admir pentru că vrea să facă acest pas, mai ales cum a și subliniat dânsa vis-a-vis de faptul că într-adevăr este o perioadă dificilă din punct de vedere politic, dacă e să ne uităm puțin la spectrul politic. Eu vă spun ca un fin observator, ochii și ceea ce mai cunosc din interior, să-i spunem așa.
Dar știți ce este bine? Că dacă îi reușește acest plan, din punctul meu de vedere, și având în vedere faptul, luând în considerare faptul că înainte era o cutumă în Parlament, dom'le, ai devenit deputat sau senator, în fine, nu poți să devii ministru, să ajungi în zona executivă decât după ce îți faci o vechime. Lucrurile ne demonstrează că cel puțin din 2020 și sunt parlamentari care azi au depus jurământul și după aceea au intrat în guvern. Într-adevăr, cunosc câțiva dintre ei care mi-au fost colegi în trecut, care, sincer, nu prea aveau ce să caute acolo. La doamna Martin nu se aplică acest lucru pentru că are o experiență destul de vastă și mare. E trecută prin niște practici mai mult sau mai puțin fericite, să-i spunem așa. Dar dacă va ajunge vreodată acolo, și chiar îi urez succes să ajungă, și când o să vadă ce este pe lângă dânsa, convinsă, da. Sincer, îmi cer scuze de expresie, cred că se va urca pe pereți. Și cred că atunci va fi... O să dau un răspuns. Este o persoană vulcanică, și nu vreau să se supere pe mine că îi spun, da. Dar în momentul ăla când ajunge acolo, altfel lucrezi într-o entitate, într-o societate civilă, gen cum este dânsa reprezentant al diverselor patronate. Alta e când ajungi în zona de administrație publică, pentru că sunt mulți acolo care zice, știu, dacă îl schimbăm și pe ăsta. A venit acum, îl schimbăm și pe ăsta. Următorul. Cam asta este mentalitatea. Aș vrea să dau un răspuns. Sunt o persoană foarte războinică atunci când îmi cunosc foarte bine ținta și pentru acea țintă știu că am dreptate și că fac lucrurile bine și în sensul bun. Așadar, nu mă aș teme deloc absolut să ajung acolo, abia aștept. Păi da, asta îmi și doresc, pentru că, repet, îmi dau seama că acolo este punctul ăla nodal de unde trebuie descurcată toată problema asta mare legată de industria ospitalității. În activitatea mea am convins foarte multe persoane care inițial aveau alte păreri despre mine, până să mă cunoască. Pentru că tot auzim, nu e așa, legende, fabule și tot felul de lucruri despre care nu știm. Da. Exact. Și o să vreau să comentez o declarație pe care ați făcut-o la un anumit moment. Mă întorc. Deci eu abia aștept. Nu mă tem deloc. Mie îmi place kickboxing-ul, da? De asta organizez gale K1. Eu de mică sunt o războinică, în sensul că știu că trebuie să mă bat și mă bat. Niciodată nu stau pe margine. De aceea aleg să mă duc undeva unde este luptă, că îmi dau seama că eu pot să fac asta. Dacă nu o fac eu, știu că ceilalți nu o fac. Asta da. Și dacă m-aș uita acum, după ce n-am mai fost Asociația Litoral Delta Dunării, cine a ieșit în față să facă promovare în ultimii 5 ani? Aproape nimeni. Da, așa este. De ce trebuie în continuare să duc eu către toate televiziunile, către toți reporterii naționali, locali, în continuare steagul ăsta de promovare și nu mulți colegi, mai mulți în stânga, mai mulți în dreapta, să fim așa un număr mare? Iarăși nu știu. Deci vreau să spun că am constatat în viață, mai ales luptând singură în ultimii ani, că dacă nu lupt eu pentru ceea ce cred și dacă nu trag după mine, dacă aceste lucruri să se poată întâmpla prin exemplul meu, prin munca mea, prin ceea ce pot să inspir sau să conving pe alții, lucrurile nu se mișcă. În general nu aleg să rămân în mulțime, ci întotdeauna mi-asum să încasez și pietrele și bolovanii și tot ce se spune sau se scrie, dar asta înseamnă că de fapt deschid un drum. Și dacă reușesc să-l deschid și după mine vin oameni și devenim mai mulți, pentru mine este foarte bine. Deci abia aștept. Bine, este chestiunea de, știți cum e? Aici este vorba de a urmări un interes general. Din păcate, mai toată lumea acum a rămas atârnată doar de un interes personal. Doamna Martin, într-adevăr, urmărește un interes general și acest lucru a arătat de-a lungul timpului și aș putea să spun că deocamdată la noi, pe zona litoralului, nu se înțelege faptul că acele organizații patronale nu sunt concurente între ele. La noi, de fapt, e o concurență, care eu n-am înțeles. Eu sunt simplu membru într-un patronat. N-am niciun fel de conducere în patronatul respectiv de pe litoralul Mării Negre și am observat și nu numai în partea asta, ci și în toate părțile, în general, în patronate, în general, ne uităm ce face celălalt patronat, ce face, dar nu înțeleg dar ce treaba mea, ce face celălalt patronat? În loc să ne așezăm cu toții la masă, să urmărim acel interes general, noi, de fapt, ne omorâm patronatele între noi. Nu există așa ceva, este incredibil. Da? Asta este, de-aia, dacă vă uitați, la ora actuală, ca și reprezentativitate la nivel național, au mai rămas 2 patronate.
de sindicatele sunt, nu mai știu câte, la masa respectivă, la tripartit, și la guvern, singurele două patronate sunt Concordia și cu CNI-PPMR-ul. Atât. Restul nu mai există al patronat. Alte confederații, mă refer la confederații patronale. Ca să se înțeleagă exact. Deci noi mai avem două confederații patronale în România, reprezentative, care stau la masa cu guvernul. Este incredibil. Nu e normal asta. Nu, mie mi se pare că sunt chiar siderat de această chestiune, dar în fine, poate sunt eu altfel. Mă întorc la politică. Dacă doamna Corina Martin ar intra în PSD, să zicem că ea propune, ce sfaturi dați? Că dumneavoastră ați fost Dacă i-aș da niște sfaturi doamnei Corina Martin vis-a-vis de PSD, îi le dau între patru ochi. de bine n-ați plecat de îi le dau între patru ochi, nu le dau public. Că poate sunt alții nu există. Nu. Astea sunt niște chestiuni, știți, niște cutume, niște secrete, să le spunem așa, care le-am învățat în decursul timpului. Dar dacă doamna Corina Martin dorește vreun sfat de la mine, așa, pe experiența mea care o am avut-o, chiar le dau putea folosi. Chiar îmi doresc. Sunt curioasă. Acum depinde, știți cum este, depinde ce conduceri. Păi nu, că eu înțeleg din asta ce conduceri prinde. Eu înțeleg din asta că ar trebui să se ferească cumva de PSD. Nici de cum. Nu. Haideți să vă spun o chestiune. Nu este vorba de a te feri de un partid politic. În primul rând trebuie să fii conexat cu conducerea partidului respectiv dacă vrei să reușești anumite lucruri. Dacă nu ești conexat, degeaba te duci, pentru că la un moment dat o să stai craca de sub picioare. Păi și e clar că dumneavoastră n-ați mai fost conexat din moment ce ați plecat. Eu am plecat din cauza, și atunci a fost momentul când am plecat din cauza domnului Dragnea. Asta a fost, n-am mai fost pe aceeași lungime de undă. În momentul în care respectiv nu mai ești pe aceeași lungime de undă, mai bine faci tu un pas înapoi. Decât să pornești, știți că sunt mulți care pornesc cu o revoluție în interiorul partidului, facem, haide să mutăm. De ce să te chinui să te duci într-o altă zonă unde te simți confortabil și consider că poți să duci mai departe anumite proiecte? Asta este, s-a întâmplat să nu fie. Se întâmplă, iei și niște decizii. Ok, ce făceam? Rămâneam în Partidul Social-Democrat în care, la momentul respectiv, vorbesc de momentul respectiv, pentru că am foarte mulți colegi, foști colegi în Partidul Social-Democrat, care vorbesc cu ei, nu avem nimic de împărțit, adică am colaborat de cursul timpului, colaborăm în continuare, chiar și din Constanța și nu se întâmplă nimic. Nu trebuie neapărat să fiu în interiorul partidului, să vin să ajut pe cineva sau să dau un sfat sau să cer un ajutor de undeva sau să cer un sfat. Consider că suntem oameni și trebuie să colaborăm. Dacă vrem să facem lucruri, doar prin colaborare. Nu contează că ești, din punctul meu de vedere, nici n-ar trebui să fie interesul general al dezvoltării țării, nu contează că ești de la PSD, că ești de la PNL sau că ești de la AUR. Clar, n-ar trebui să conteze, dar uitați că din păcate, asta este, la nivel local. Dacă uitați la lider, aici este o mare problemă. Leadership-ul politic a scăzut ca și calitate în România. Absolut de acord. Din păcate asta este. Din păcate asta este și trebuie dezamăgitor. Da, exact. Uitați-vă pur și simplu, să ne uităm ce s-a întâmplat zilele trecute. Adică să vezi numărul 3 în stat că se înjură cu liderul unui grup parlamentar, în speță președinte de partid parlamentar, ca la ușa cortului. Eu cred că mai civilizată este lumea oriunde decât în clădirea Parlamentului României. Și asta îmi denotă faptul că calitatea și substanța celor care ne reprezintă la ora actuală și decid destinele noastre este sub pământ SRL, aș putea să-i spun. Cum vedeți, și vă întreb pe amândoi, sfera, tabloul politic în 2024 după alegeri la Constanța? Nu știu. Nici nu cred că... Nu știu cine ar putea să aibă o predictibilitate vis-a-vis de ce se va întâmpla în 2024 și nu numai la Constanța, ci în general. Deocamdată nu știi nici cine sunt candidații. Ca să poți să faci, să zici că hai să facem o analiză pe zona asta ca și observator. Dar de ce țin candidații îi țin la secret? Îi ascund? Sunt strategii politice, pentru că din momentul în care tu anunți ca partid politic un candidat, star pe el. Și atunci, ca să fie timpul... Păi la un moment dat un coleg al dumneavoastră, fost coleg din PSD, că îi protejează cumva. Îi protejează, da, și îl scoate cu o lună, 2 zile înainte, 3 să-i spunem așa, îl scoate atunci din panie, îl scoate din joben, cum s-ar spune, și asta este. Cât este perioada aia scurtă de atac, e mai scurtă față decât să-l anunți cu nu știu cât timp înainte. Este și normal. Este o strategie care... Din punctul meu de vedere, ținând cont de faptul că avem toată partea asta de social media, de tot fake news, de toate nebunile astea care se întâmplă, care, de fapt, presa dumneavoastră, nici nu vă mișcați atât de repede cât se mișcă social media și postace și toate. Deci, pur și simplu, așa este. Și o să vedeți câtă informație afli
între ghilimele de rigoare, că și eu aflam niște informații despre mine care nu știam că există. Exact, deci, la fel și în cazul meu. Și am zis, dom'le, nu știu ce să fac, încep să crești eu în ele, adică dacă tot văd că se plimbă atâta pe social media. Nici dumneavoastră nu o să aveți timp să aprofundați toată informația aia care va apare pe social media, având în vedere faptul că aveți 4 tipuri de alegeri, care aveți nenumărați candidați, nici nu știți unde să vă împărțiți. Eu vă spun de pe acum, ce o să fie la Da, o să fie groază. o să fie clar. un haos, o să fie un haos de informație, în primul rând, și nu o să mai știți ce este adevăr, ce este fals și ce este undeva la mijloc. Asta va fi. Și problema este, haideți dumneavoastră sunteți presa, dar dumneavoastră, într-adevăr, vreți să luați informația, să o dați mai departe către cetățean, da? Cât mai corectă. Cât mai corectă. O să vă chinuiți să o dați cât mai corectă, dar vă dați seama, cetățeanul de rând care va trebui să se ducă să iasă la vot, acolo este mare electoratul mai vulnerabil, săracul, Exact, când o vedea cu vulnerabil, atâtea buletine. Dar pe cine ați vedea din partea PSD ca și candidat la Constanța? Au? Păi ei zic că au, dar pe cine? Ați văzut că au vehiculat o felul de nume. Domnul Georgescu, domnul Răsăuțeanu, domnul... Haideți să fim serioși, ne uităm la toate partidele mari. De fel la partidele mari, cine este președinte la județ trebuie să ducă la Consiliul Județean, cine este președinte la municipiu trebuie să ducă la Primăria Municipiului Constanța. Păi a fost și în 2020 la Consiliul Județean. Asta este, să-și asume în continuare. Poate va câștiga și Nicu Șordan, a candidat prima oară, a pierdut și după aceea candidat din nou după 2 mandate sau după un mandat și a câștigat. Nu? Trebuie să încerci. Până nu încerci, n-ai de unde să știi. Și la primărie spuneți că cine e la organizația municipală să candideze la primărie. Eu așa văd un partid mare serios. Asta trebuie să facă. Dom'le, cine este președinte de partid la organizația județeană, se duce la Consiliul Județean, cine este președintele organizației municipale trebuie să ducă la Primăria Municipală. Domnul Dumitrache ca candidat. Asta este decizia partidului, nu pot eu, vă dați seama. Eu nu mai sunt niciun membru nicăieri, dar eu spun, dacă ești un partid mare și serios, asta ar trebui să se întâmple. Deocamdată e mai trebuie să facă niște alegeri. vedeți tabloul? Ceață totală în acest moment. Mă raliez, da, am mai trecut și ciclonul, poate mai și vine, cred. Vremuri tulburi, exact cum spuneam. Aș vrea să mai lămuresc ceva, apropo de întrebare, nu cum vedem tabloul. În multe emisiuni mi s-a spus, sau mă rog, pe social media, exact cum spunea domnul Dobre, că sunt o apropiată a PSD, oamenii nici nu știu că n-am fost niciodată membră într-un partid până în 2023. Da? Exact. Prin prisma familiei fostului meu soț. Da? Ca să punctăm foarte clar. Prin prisma apartenenței la o familie care era apropiată, evident, de primarul Constanței. În foarte multe emisiuni mi s-a pus această întrebare, dar nu e așa că sunteți mai apropiată de PSD și întotdeauna am răspuns. În activitatea mea, președinte ANAT, Sud-Est inițial, președinte ANAT la nivel național, 2 mandate, președintele Federației tuturor asociațiilor de promovare turistică din România, vreo 6 le-am făcut eu prin țară, după modelul Asociației Litoral Delta Dunării. Eu am lucrat cu primari și președinți de consilii județene din diverse partide. Culmea, m-am înțeles foarte bine cu toți aceia care înțelegeau ceea ce le spun, aveau această, să spunem așa, dorință de a transforma orașul lor într-un oraș turistic sau destinația pe care o administrează și indiferent că ei erau din, nu știu, PNL, PDL, de multe ori, așa erau vremurile, da? Chiar UDMR sau PSD, desigur, am lucrat foarte bine cu ei. Vă dau un exemplu. Adrian Bește, actualul ministru al dezvoltării, era primar la Râșnov. Când am făcut împreună, m-am dus acolo, m-au invitat, am făcut Asociația de Promovare Râșnov, ne-am împrietenit foarte bine cu toți operatorii din Râșnov și el a transformat într-adevăr Râșnovul, care era un oraș mic industrial, într-un oraș turistic. A devenit apoi președinte Consiliului Județean. Am continuat să lucrez foarte bine cu ceea ce noi am înființat acolo, Asociația pentru Promovarea și Dezvoltarea Turismului Brașov, și acum e ministrul dezvoltării. Nici o legătură cu faptul că este membru PNL. Primarul de la Sinaia, la fel, un foarte bun prieten și foarte bun colaborator, Vlad Oprea. Era ministrul Elena Udrea la turism, mi-aduc aminte, când făcusem Asociația Litoral și eu gândeam, domne, trebuie să iau și Tulcea, că mă gândesc eu că e mai bine să fie Asociația Litoral Delta Dunării. A fost o idee pe care am avut-o. Ei, nu reușeam să ajung la domnul Tarhon, atunci PDL, președinte Consiliul Județean Tulcea. Ceea ce astăzi se numește OMD județean și regional, la care trebuie să ajungem, noi deja am făcut cu 10 ani în urmă Asociația Litoral Delta Dunării, dar n-aveam legislație. Și atunci am sunat-o pe doamna ministru.
O văzusem de 3 ori în viața mea. Dar bun, eu eram președinte de federație, era ministrul nostru. Cum și pe domnul Dobre îl sunam oricând și îmi răspundea oricând și am colaborat foarte bine. Doamna ministru, știți, aș vrea să, noi suntem asociația cu tare și așa. În 15 minute am primit telefon de la președintele Consiliului Județean. Am luat Consiliul Județean Tulcea în Asociația Litoral și ne-am făcut Litoral Delta Dunării și am lucrat foarte bine, repet, cu oricine era membru în această asociație sau în federație. Mă întorc. Ce vin aveam eu, Corina Martin, că la Constanța a fost conducere PSD timp de 20 și nu mai știu câți de ani și evident că am lucrat foarte bine cu cine a fost primar al Constanței, cine a fost președinte de Consiliul Județean, la Constanța sau în alte județe. Dacă era conducere PSD, cu ei lucram, dacă înțelegeau turism. Dacă era conducere PNL, tot cu ei aș fi lucrat, cu cei care conduceau la acel moment. Da? Bun. Dacă asta înseamnă că am fost mai apropiată de PSD, foarte bine. Am lucrat cu oameni care au înțeles și au vrut să facă turism. Am lucrat cu oameni care au transformat Mamaia în ceea ce a devenit peste ani și nu mai este acum. Da? Bun, deci în turism nu ai culoare politică, nu ai culoare de partid, nu ai apartenență, dar să fie foarte limpede. Dar încă o dată spun, PSD-ul a avut oameni valoroși. PSD-ul a fost un partid, sau este, pot să spun că doar n-a plecat PSD-ul nicăieri, un partid care a construit totuși în România. Nu vorbesc de puncte slabe, puncte... Eu încerc acum să spun doar că a fost un partid care a generat, da, și construcție și dezvoltare și evident a condus, da, de foarte multe ori și a avut majoritate parlamentară sau guvernamentală. Acum sigur am lucrat deci mai mult cu PSD din acest punct de vedere, pentru că la mine acasă la Constanța era PSD. Mă întorc acum la ultimii 3 ani de după alegeri la Constanța. M-ați întrebat cum e la Constanța. Avem PNL. S-a schimbat culoarea. Lucrez mai greu. Vă spun foarte sincer. Pentru că cei din PNL Constanța n-au avut exercițiul administrației locale până acum. Din punctul meu de vedere al turismului, eu m-am dus la primarul ales la 3 săptămâni după ce a fost ales, Virgil Chițac, în birou la domnia sa. Îl cunoșteam dinainte, colaborasem când era rectorul Academiei Mircea cel Bătrân. Vă amintiți că Asociația Litoral a desemnat cadeții de pe bricul Mircea să fie ambasadori în toate porturile în care plecau și le-am făcut tricouri cu Mamaia, cu materiale de promovare, etc. Bun. Am fost la domnia sa și am explicat, domnule primar, noi nu mai avem Asociația Litoral Delta Dunării, din motive pe care le vom discuta cândva, evident, așa s-a dorit, dar noi nu mai avem promovare, nouă ne trebuie, uitați ce trebuie, o organizație de management de destinație. Păi ce înseamnă asta? Păi uite, înseamnă așa. Și vedeți că aveți o taxă de promovare pe care eu am înființat-o, m-am chinuit 3 ani să conving primarul de atunci al Constanței, dar l-am convins. Se colectează bani și de când nu mai este Asociația Litoral, ce să vezi, nu mai știm unde sunt banii, dar sunt aici la dumneavoastră în primărie. Domnul primar întreabă, avem noi asemenea taxă? Da. A pus mâna pe telefon, a sunat la directorul SPIT, Constanța, i s-a confirmat ce îi spuneam eu, a întrebat cât încasăm noi primăria Constanța din această taxă pe an orientativ. Eu i-am dat singură răspunsul că îl știam, doamna director de la SPIT a confirmat. Și din acel moment l-am convins că noi trebuie să înființăm organizația de management de destinație. Bine, ne-a luat 1 an jumate, că și eu sunt un negociator dur. Deci am ținut totuși ca primăria să aibă mai puține prerogative și noi, patronatele, da, din Mamaia în speță, că vorbim acum de OMD Constanța Mamaia, să câștigăm cât mai multe drepturi. Așa era normal, pentru că în ce am condus eu la Asociația Litoral Delta Dunării, niciodată primăria n-a avut prioritate, în sensul de vot. Niciodată primăria n-a avut mai mult decât un singur vot. Oamenii nu știu. Dar la noi primarul Radu Mazăre a venit în fața noastră a tuturor membrilor și a spus, vreau să fac și eu un spot cu Loredana Groza. Dar nu mai avem bani de la primărie pentru asta. Ar putea Asociația Litoral din taxa de promovare și discuția cu mine, cu domnul Bucovală, cu toți membrii din patronatul Mamaia, cu noi membrii din ANAT, cu noi membrii din cluburile din Mamaia, a făcut până la urmă să votăm ceea ce ne-a rugat o singură dată primarul Radu Mazăre. Mă întorc acum. Deci, acestea sunt lucruri care țin de felul în care reușești să fii convingător. Este PNL, este PSD, este ce conducere este la administrația locală, ok. Dar din punctul ăsta de vedere, da, am lucrat mai mult cu membrii care erau înscriși în PSD. Asta înseamnă că am mai multe cunoștințe personale și relații de prietenie, cum spune și domnul Dobre, cu mulți dintre cei care sunt în PSD și mai puține recunosc în zona PNL. Mi-aș dori de la PNL Constanța, de exemplu, mai multă deschidere,
Mi se pare că este un stil de management și de administrație locală un pic auster și extrem de limitat. Nu este o viziune mai larg deschisă către societatea civilă din Constanța. Existăm și noi, specialiști în turism, specialiști, nu știu, în medicină, în educație, în mai știu eu ce. Și nu suntem membri PNL, dar poate suntem valoroși. Și cred că asta aș avea de reproșat PNL Constanța. Nu resping, repet, nicio discuție cu niciunul dintre aceste două partide și rămân deschisă, chiar dacă am mai multe cunoștințe în zona, repet, PSD. Bun, și în concluzie, da? Dacă nu vine niciun partid, cum vreți să ajungeți în Parlament? Că, repet, așa cum am spus, nu țin neapărat să fac acest pas încă, pentru că aceste vremuri tulburi de care vă vorbim și suntem, uite, de acord, mă fac și pe mine să mă gândesc dacă nu este mai bună opțiunea, văzând nivelul scăzut și în scădere al clasei politice din România, dacă nu este cumva mai bine să rămân în această zonă pe care eu am neglijat-o foarte mulți ani, pentru că eram președinte de toate felurile, la toate organizațiile, fără a cheltui vreodată un leu public sau a avea eu un beneficiu sau a avea eu o retribuție și în acest timp, după ce că mi-am pierdut familia, era să-mi pierd și unica sursă de existență, agenția mea de turism. Așa încât, în ultimii ani, m-am orientat mai mult către această zonă, a singurei, da, să zic așa, variante din care eu de fapt trăiesc și atunci mă bate tare gândul, da, repet, să rămân în această zonă în care în ultimii ani chiar am construit foarte mult. Mă gândeam că dacă ajungeți în Parlament, cine știe, poate și ministrul, că, na, fiind ministrul mediului sau cum, că turismul e în subordinea Ministerului Mediului. Turismul nu e în subordinea Ministerului Mediului? Nu. Niciodată? Sunt ministere diferite? Nu, stați că mă gândeam cu reorganizarea, că vor să facă reorganizarea, ABADL-ul cumva să intre în subordinea Ministerului. Reorganizarea de la Ministerul Mediului. Vor să desființeze garda de mediu de la ABADL, să ia niște atribuții și ce ține de plaje. Ministerul Mediului trebuie reforme serioase. În privința managementului plajei, nu pot să-mi vorbesc despre lucruri pe care nu le cunosc. Dar astea cu reorganizarea Dacă de exemplu ar prelua, de exemplu, plajele să reducă în zona turismului, dar din punctul meu de vedere, și aici este pur și simplu o părere personală, este că plajele, din punctul meu de vedere, trebuie să fie la administrațiile publice locale. Absolut de acord. Doar că... Da, bine, asta... Dar veniturile din chiriile pe care le plătesc operatorii economici să rămână la administrația locală. Nu se mai ducă să verse la bugetul de stat, cum acum, de exemplu, 50% din banii pe care îi primesc din chiria ABADL-ul, 50% îi varsă la buget, ca să-i îngrașe pe aia de la centru, da? Și 50% trebuie să aibă grijă de toată plaja, care acum e lărgită, da? Este imensă și se lărgește în continuare pe următoarele sectoare pe sudul litoralului. Trebuie achiziționate utilaje de întreținere, trebuie angajați oameni, trebuie plătite salarii, trebuie toate alea. Deci cu 50% aia trebuie să facă de 2 ori mai mult față de ce făceau până acum. Normal că apar nemulțumiri de la operatorii de plaje. Păi stai, domne, puțin. Eu țin minte când aveam plaje și eram, să zic, copil, că aveam 17 ani, eram în clasa 11 și am luat, părinții mei au luat plaja din fața hotelului care îl dețineau și m-am ocupat eu de administrare. Domne, ok, eram obligat, strângeam toate șezlongurile la promenadă, în zona de promenadă și se venea cu utilajul. Se ara, se cernea, se nisipul, se toate alea, și era nisipul foarte fin. Acum nu mai poate să ajungă. De ce nu mai poate să ajungă? Că nu mai au timp și au aceleași utilaje. Nu au reușit să se dezvolte. De ce? Pentru că statul vrea, domne, dă-ne bani. Nu vedem că se întâmplă nimic cu banii aia. Nu se întâmplă nimic. Ok, dă, domne, plajele la administrația publică locală. Vine administrația publică, băi, vrei plaje? Da, ok, ia sectorul din față. Cu ce a rămas? Că a rămas cu plaje. Luați exemplu Rimini. Domne, este foarte simplu. La Rimini este o autoritate care se ocupă de administrarea plajelor care nu vor privați să se ocupe de respectivele sectoare. Și le închiriază șezlonguri. Este ca o companie. Ce nu poate să aibă? Are administrația publică locală, are dreptul să aibă companie, cum are și altele pe alte domenii de activitate. Mai face una. Bun, dar dacă s-ar reorganiza Ministerul și atribuțiile ABADL ajunge în subordinea Ministerului Mediului, ce ar însemna? Pe ABADL-ul, el este acum este la apele naționale, este la apele naționale, care apele naționale sunt în subordinea Ministerului Mediului, numai că este entitate separată care se autofinanțează. Că asta înseamnă autofinanțare, că și acei 50%, care este de 50%, de suprafețele de plajă sunt Nu, eu aș vrea să desfințeze. Sigur.
Deci asta este părerea mea, ABADL-ul trebuie desfințat, toți oamenii ăia de acolo să se ducă, ok, care sunt specialiști, să se ducă mai departe spre zona administrației publice locale, pentru că ei sunt angajați din Constanța, că vorbim de ABADL, Da. și Primăria Constanța sau Consiliul Local Constanța, să nu zicem de primărie, să zicem de Consiliul Local Constanța, să preia în subordine plaja din municipiul Constanța, respectiv stațiunea Mamaia. Mangalia, eforie la eforie și tot așa se ducă pe fiecare ceea ce parte. toate UAT-urile doresc. Da? Ăsta este normalitatea. Ok, plaja rămâne ca definiție resursă naturală a statului român. Da? Dar statul român înseamnă și Consiliul Local? De ce trebuie să fie statul român neapărat noțiune de administrație publică centrală? Nu! Statul român înseamnă și Consiliul Local, înseamnă și primărie, înseamnă absolut orice. Dar mai pus în discuție ca plaja din Constanța dar să fie vă dați luată De și a rămas foarte la mulți stadiu ani de cerem discuție. acest- Păi stați așa puțin, că de aici apare problema, că după aceea se zice, păi da, dar noi mai încasăm bani. Adică mă refer la aia de la Palatul Victoria de acolo. Păi și noi ce facem? Păi se duc banii la administrația publică locală. Da, domne, se duce la administrația publică locală, că aia este. Că bă, ăștia sunt, așa a lăsat Dumnezeu pe pământul ăsta, Constanța și județul Pârtile Constanța de să aibă schi plajă. din România nu sunt administrate de Ministerul Mediului, ci de primăriile primăriile care le respective. au în Da, exact. administrare. Deci se poate. Deci se Da, poate, și se bineînțeles. face, se închiriază. De foarte mulți ani cerem acest lucru. Este extrem de punct, adică e ca și cum, domnule, înapoi la UAT-uri, punct. Nu mai avem ce discuta, că este foarte limpede că este un management defectuos, care nu are nicio legătură cu turismul, cu planurile noastre din industria noastră, cu planurile vreunui primar de oriunde ar fi el să dezvolte stațiunea. Nicio legătură. E ca și cum la zona de graniță de unde începe plaja este terenul al cuiva. Și primarul trebuie să dea înapoi, și hotelierul trebuie să dea. Nu, domnule, nu se atinge nimeni că este de la București. Este inadmisibil. Luați așa, de ce nu se face intabularea? De ce nu se face? Pentru că nu există puzul. Ei, și unde se discută puzul? Pentru că nu este desertar, nu, că nu se înțelege ordinul arhitecților și care nu știu. Suntem nebuni la cap. Ce mă interesează pe mine de ordinul arhitecților de la București când eu trebuie să iau decizie pe Constanța? Sau pe Eforie, sau pe Mangalia, sau pe oricare, Costinești, etc., care este UAT și are... Cine, cum adică să vină ăla de la București care... Du-te, bă, fă-ți treaba cu voi, aveți niște probleme cu Nicușor Dan acolo, rezolvați-vă problemele care le aveți voi acolo și mai vă băgați voi peste chestiunile care țin de autoritatea publică locală Constanța, oricare ar fi ea de pe raza județului Constanța. Dom'le, cel mai rău caz, dă-le, dom'le, la Consiliul Județean. Ok, dă plajele la Consiliul Județean și o să găsim soluții. La fel, când eram ministru, mă certam cu colegul meu care era ministru la sport și spuneam, băi, dă stadionul la autoritatea publică locală, ori la CJ, ori la primărie, unde vrei tu. Local. Nu că nu vreau să dau. Dar ce mă, cumva voi sunteți Stăpâni pe proprietari? personală. Nu, oameni buni. Nu înseamnă că dacă ești ministru, e stăpân. Nu e proprietatea ta, n-ai moștenit-o, nu e din familia ta, e a statului român. Hai să găsim soluții în așa fel încât să dăm plus valoare la ce mai avem. Că asta mai avem. Noi din contră, trebuie să încercăm să blocăm. Chiar acum sunt curios, că vorbim de sezonul 2024, să văd cum vine statul, că acum avem așa, Ministerul Mediului la PNL. Data trecută în 2023, nu domne că e la UDMR și că noi nu ne băgăm și că nu facem. Acum au tot. Au prefect, au Consiliul Județean, au primar, au Ministrul Mediului. Da? Și vreau și eu să văd acum plajele care sunt intabulate. Dar lăsați sectoarele... că și PSD-ul a avut tot, și primărie, și Consiliul Județean. Haideți să discutăm, eu vorbesc ce e în 2024. În 2024 vreau să vedem când se scoate sectorul de plaje la licitație, să vedem pe ce perioade sunt intabulate. Exact. Astea care sunt expirate sunt intabulate. Da. Dacă vii și îmi spui că scoți iarăși pe 2 ani, deja avem o problemă. Deci chiar devine o problemă. Pentru că nu o să mai vină nimeni să vină cum se ia pe 2 ani, dai foarte mulți bani. Păi și e clar că dacă se va face din nou caietul de sarcini la Ministerul Mediului, clar că ar putea să fie tot pe 2 ani și... Noi deja am cerut, de aproape 2 luni deja am demarat din nou, da, discuțiile, adresele, până la Cancelaria primului ministru, căruia din nou i-am cerut medierea unei întâlniri față în față cu reprezentanții ABADL, ANAR, Ministerul Mediului și Ministerul Turismului să fie prezent, da? Să nu mai fie eliminat. Așteptăm tranșarea acestei situații. Deja ANAR-ul ne-a pus cumva la zid, ca și cum voi nu știți și nu cunoașteți și nu e treaba voastră. Cam așa ceva. Deci ca să înțelegem despre ce e vorba, dar evident că o luăm de la capăt. Asta e. Nu, o luăm de la capăt, dar problema este că dacă se termină iarăși în mai...
Păi nu, așa va fi. Exact cum am zis în toamna trecută și s-a întâmplat. Da. Tot ce am zis atunci și v-am spus tuturor celor din mass media care ne-ați ajutat, s-a întâmplat întocmai. Dacă vă aduceți aminte, în octombrie 2022 am avut întâlnire la prefectură. Toate organizațiile patronale cu ministrul de atunci. Da. Okay. Am fost coleg cu ministrul respectiv în diverse situații. El mă certa pe mine că de ce n-am luat eu decizii în 2017. Dar în 2017 era ministrul turismului, plaja nu era la ministerul turismului. Mi-aș fi dorit să am plajă la ministerul turismului, că îi dădeam plus valoare. Dar nu era tot la ministerul mediului. Deci mă cerți tu pe mine când tu ești răspunzător, mă certai pe mine ce se întâmplase cu 5 ani de zile în urmă, dar de fapt nu era responsabilitatea mea. Este și multă incompetență, da, așa cum am spus deja. Sincer, exact. Și în alte domenii. Ok. Și el ne-a spus atunci, dom'le, până la sfârșitul anului, el ne-a zis, declarațiile aveți înregistrări. Până la sfârșitul anului facem ordonanța de urgență de prelungire a contractelor. Că ați spus, prelungește-le mai bine. Prelungiți contractele decât să vă apucați să faceți achiziție, că dați totul peste cap. Aveți varianta legală. Gata, suntem 99% și până la sfârșitul anului le prelungim, pentru că dacă depășeați sfârșitul anului, normal că expirau contractele. Și normal că nu le-au prelungit, contractele au expirat și am intrat pe procedura respectivă. Dar asta este, nu mai zic nimica. Da, vă mulțumesc că ați fost alături de mine, vă mai aștept și sincer chiar îmi pare rău că ați plecat așa din politică și nu mai dați o șansă cumva. N-am zis ați făcut niciodată. lucruri bune. A spus deja că nu spune nu. Da. În politică niciodată să nu zici Păi, niciodată. având în vedere cum stau lucrurile acum, că spuneți că nu aveți niciun partid în momentul de față capabil să facă lucruri bune pentru interesul oamenilor și nu care e interesul problema lor. mea? Este aceeași problemă pe care o are și doamna Martin și vă spun. Nu prea suntem cu ascultatul ordinelor. Exact, nu aici prea e pot, problema. eu nu sunt Aici pe e ordine, problema. pe unitate. Da. Nu sunt. Ok, sunt un disciplinat în interiorul unui partid, fără doar și poate, să iau niște decizii, e clar. Dar când deja te duci pe domeniul meu de activitate și începi să vii tu să-mi spui, care n-ai nicio treabă, că sunt diversi, și îmi spui tu mie cum trebuie făcut, în condițiile în care nici nu mi-argumentez, că eu sunt de acord să stăm la discuții, niciun fel de problemă. Dar când vii cu anumite chestiuni, argumentează. Și hai să punem în balanță ce este bine și ce este rău. Dar în momentul ăla nu faci așa, că așa s-a spus și că așa s-a decis. Ok, dar care... Păi, candidați la primărie, să nu vă mai dea Aceeași nimeni. problemă și eu. Haideți să fim serioși. Am candidat în 2020 și care este treaba? Știu. Știți cum este? E o vorbă. Mortul de la groapă nu se mai întoarce. Nu se mai întoarce. Da? Deci cam asta este vorba și în momentul în care candidezi. Ai candidat odată, ok, fără doar și poate, niciun fel de problemă. Ca să candidezi la primărie, în primul rând trebuie să candidezi împreună cu un partid mare. Și singurele două partide mari la ora actuală care se pot bate la primărie, într-adevăr, rămân aceleași. PSD și PNL. Poate veni și aurul din spate, fără doar și poate, dar în primul rând, ca să vină aur din spate, trebuie să-și regleze întâi situația lor internă, care nici ei nu știu de fapt ce sunt până la urmă, care e definiția lor. Bun, vă mulțumesc încă o dată și Mulțumesc. vă mai aștept. Mulțumesc și noastră, la revedere!